Salut toată lumea, numele este Sergiu și bun venit la primul episod de pe acest canal. Am zis, frate, că deschid și eu un canal pe calculator, că mi-ar face plăcere să filmez și eu pe calculator, că se vede mai bine, mă joc de genul Minecraft sau Zula, reacționez la distrec-uri, chestii de astea și da, am zis să-mi deschid, că e foarte șmecher pe calculator. Pe telefon e urât, nu e prea șmecher, dar pe calculator este fain și acum când mi-am deschis canal, sunt foarte fericit că mi-am deschis un canal pe calculator. Pentru că, Și da, cam atât a fost acest episod. Nu uitați să dați un like dacă vreți, să vă abonați dacă vreți și cam atât cu acest episod. Dacă vreți mai facem episoade și pa, pa!